Acum câteva minute de DP, așa să scena, a vorbit ministrul apărării Poloniei, cei care anul ăsta au prevăzut cheltuieli de 4,6% din PIB pentru înarmarea Poloniei. Ei înțeleg foarte bine riscurile pe care le poartă războiul din Ucraina pentru securitatea regională. L-am în spate pe ministrul apărării de Republica Moldova, domnul Anatolie Nosată, care a vorbit despre, în calitate de ministru al apărării, a vorbit despre asigurarea securității prin respectarea ordinii constituționale și pentru respectarea democrației în Republica Moldova, pentru integrare europeană, dar n-a scos un cuvânt despre armata de ocupație din Transnistria, n-a scos un cuvânt despre faptul că cei din Transnistria, care autoproclamați conducătorii, oligarhii de acolo, Krasnoselski, Gușan, cei care zboară ușor prin aeroportul internațional Chișinău și care țin într-un terorism o regiune a Republicii Moldova, o regiune care aparține Republicii Moldova, ci nimeni nu pune la îndoială că Transnistria este pământul Republicii Moldova, ocupat temporar, și asta au spus și instituții europene. Eu când am fost la forumul din Odessa, unde a vorbit Plăpșoi despre faptul că toți cei care cer sancțiuni pentru așa numiți lideri din Transnistria ar face jocul Moscovii, am crezut că ar fi o părere a ministrului Plăpșoi. Astăzi, după ce domnul Nosată i-a vorbit 10 minute, a citit de pe foaie mesajul cu care a venit de la Chișinău, îmi dau seama că de fapt este o poziție a guvernului de la Chișinău să nu atingă interesele celor din Transnistria. M-am convins încă o dată și bine că am ajuns la acest forum economic și politic din Polonia ca să aud cu urechile mele ce vorbește domnul Nosatăi despre sistemul nostru de securitate. Avem două aspecte importante pe care trebuie să le enunțăm. Pe de partea cealaltă, brigada finanțată de Moscova cu sume impresionante de bani speculează că noi ne înarmăm, că noi suntem stat neutru, dar noi nu respectăm neutralitatea statului. Pe de altă parte, și ei niciodată nu vor vorbi despre Transnistria, că este pământ ocupat, despre faptul că avem câteva sute de mii de cetățeni care sunt terorizați zilnic de către Krasnoselski, Gușan și armata de ocupație rusă. Pe de altă parte, avem conducerea statului care în forumuri internaționale, pe arena internațională, de fapt, de față cu partenerii, cu polonezii, ținând cont că astăzi premierul Poloniei, Donald Tusk, este la Chișinău pe 45 septembrie, aici în Polonia, ministrul nostru apărării nu scoate un sunet despre armata de ocupație, care trebuie să fie subiectul numărul 1 a unui ministru de externe, a unui ministru apărării, a oricărui politician care iese din Republica Moldova pe arena internațională către partenerii de dezvoltare. Și când mai ales în sală sunt miniștri, deputați, economiști din toată lumea, să vorbească că la Chișinău nu pot fi făcute investiții în infrastructură atâta timp cât avem o armată de ocupație. Nimeni nu va veni niciodată să investească în Republica Moldova, iar economia este la pământ, că avem o armată de ocupație. Iar mesajul principal pe care trebuie să-l spună de pe toate tribunele pe care sunt posibil de spus lucrul ăsta este: afară armata rusă și toate consecințele pe care le poartă prezența unei armate de ocupație pe teritoriu. Am rămas stupefiat, am încercat să vorbesc cu domnul ministru, am făcut-o civilizat, nu am pornit camera, a zis că el nu face politică, el nu dă interviuri, la ce dracu mai vii în Polonia, ministrul prin definiție face politică și este un ministru numit pe criterii politice, dacă nu vrea să vorbească. Iată, așa s-a comportat și minister Plăpșoi în Odessa când l-am prins la forumul de securitate și a mințit atunci că toți care cer sancțiuni pentru Krasnoselski, Gușan și pentru cei care au uzurpat puterea în Transnistria fac joc cu Moscovii. Eu astăzi mă convinc că de fapt cei care nu-i ating pe Krasnoselski, Gușan fac joc cu Moscovii la Chișinău. Și fraza celebră spusă de către Cozac, Dimitri Cozac, cel care s-a ocupat de federalizarea Republicii Moldova în 2003 și în 2019, în 2020, când a fost la președinție, a spus că мы с Майей Григорьевой договорились, она не будет трогать наши интересы в Приднестровье. Noi, de fapt, așa spun traducerea motamu pentru cei care cunosc limba rusă, înțelegerea lui Coza cu Maia Sandu este că nu vor atinge interesele Federației Rusă în Transnistria. Și văd că pasul se ține cu ambele mâini de promisiune față de Coza. Asta e concluzia mea. Dacă o să mai am posibilitatea să ajung la forumuri internaționale, de asta nu ne dau voie, de asta noi încercăm să ajungem la astfel de evenimente prin partenerii din Polonia, prin alți parteneri, că de acasă nu ne dau voie să ieșim. Ca să nu auzim noi cu urechile noastre
cum de fapt sunt trădați cetățenii Republicii Moldova. Cu discursuri de astea mieroasă că noi încercăm să susținem, suntem solidari cu Ucraina. Am vrut să-l întreb pe domnul Musatăi, dar el știe cum sunt traficați ucrainenii prin Republica Moldova și li se iau bani enormi de către cei din poliția de frontieră. E conveier, domnule Nosatăi, conveier. Pe de o parte, voi spune, sunteți solidari cu Ucraina pe arena internațională. De ce n-a spus că să treci ilegal, cum fac cei care fug de război, prin Republica Moldova, costă de la 5 la 10 mii de dolari? De ce nu le spuneți, domnul Nosatăi, ca să știe taxele cei din Polonia, care susțin necondiționat Republica Moldova? Iar prezența lui Donald Tusk azi la Chișinău vine cu un mesaj de încurajare personal pentru Maia Sandu ca să o aleagă președinte încă o dată și pentru cei care să spună da la referendumul de modificare a Constituției, nici nu de integrare europeană, dar de modificare a Constituției. Eu înțeleg politica moldovenească, e politica moldovenească, dar atâta la state, din partea conducătorilor, noi veniți, acei care deja de 3 ani au venit la guvernare și care nu scot un sunet de Transnistria, care n-au interzis uzina metalurgică, care de fapt poate livra armament în caz de război, n-au interzis și nu iau energie electrică din altă parte, de ce n-a spus aici domnul Nosatăi că noi cumpărăm gaz de la Gazprom în continuare? De ce n-a spus că noi în continuare suntem dependenți de Ciurgan? De ce n-a spus că noi suntem în colaborare cu Transnistria, Republica Moldova, guvernul trădător de la Chișinău, e în colaborare cu Transnistria pentru că așa vor ei. Noi nu vrem energie din România, noi nu cumpărăm energie din altă parte ca să întreținem, cum zice Oazu Nantoi, să evităm un colaps și o tragedie în Transnistria. Voi sunteți tragedii pentru Republica Moldova. Eu sunt foarte dezamăgit de ce am auzit la domnul Nosatăi. Nu vrea să vorbească treaba lui.